Viața nu este ușoară. Nu este. Nu încerca să o trăiești astfel. Viața nu este corectă. Nu a fost niciodată. Nu este acum și nu va fi vreodată. Să nu cazi în capcană. Capcana pentru drepturi. Un sentiment ca și cum ai fi o victimă. Dar nu ești. Treci peste ea. Continuă cu ea. Ca să nu cazi în această capcană, întrebarea pe care trebuie să ți-o pui este: ce înseamnă succesul pentru mine? Este vorba de mulți bani? Este regulă. Nu am nimic împotriva banilor. Poate că este o familie sănătoasă. Poate că este o căsnicie fericită. Poate că este despre a ajuta pe alții să fie faimoși, să fie sănătoși din punct de vedere spiritual. Lasă lumea puțin mai bună decât ai găsit-o. Continuă să-ți pui această întrebare. Acum, răspunsul tău se poate schimba în timp și asta este bine. Dar fă-ți această favoare. Indiferent de răspunsul tău, nu alege nimic care să te pună în pericol. Prioritizează cine ești și cine vrei să fii. Nu petrece timp cu nimic care îți contrazice caracterul. Fii curajos, fă ceea ce vrei să faci, dar mai întâi trebuie să răspunzi la această întrebare. Care este scopul meu? Deci mai întâi trebuie să definim succesul pentru noi înșine și atunci trebuie să muncim pentru a ne menține pe acest drum. Ai grijă de mintea ta, de grădina ta, cum se mai spune. Păstrează lucrurile importante pentru tine în formă bună. Unde nu ești este la fel de important ca unde ești acum. Primul pas care duce la identitatea noastră în viață de obicei nu este: știu cine sunt, știu cine sunt. Acela nu este primul pas. Primul pas este de obicei: știu cine nu sunt. Procesul de eliminare. Definindu-ne prin ceea ce nu suntem, este primul pas care ne face să cunoaștem cu adevărat cine suntem. Știi, grupul de prieteni cu care te-ai înturat? Scoate acest grup tot ceea ce este mai bun din tine? Ei bârfesc prea mult, iar ție nu-ți place acest lucru. Poate nu au fost acolo pentru tine când ai avut nevoie de ei. Sau despre clubul unde mergeai cu ei, unde de cele mai multe ori pare să fi avut cea mai proastă mahmurelă. Sau ecranul computerului. Corect, ecranul computerului care ne dă o scuză pentru a nu ieși din casă și să ne conversăm cu lumea ca să obținem o adevărată interacțiune umană. Sau cum rămâne cu mâncarea pe care o mâncăm. Mâncarea care are un gust foarte bun, dar ne face să ne simțim prost restul săptămânii. Și evident, continuăm să punem în greutate. Ei bine, acei oameni, acele locuri, acele lucruri, oprește-te să le oferi timp și energie. Doar nu te duci acolo. Refuză să faci acest lucru. Iar când faci asta, când refuzi, când renunți la mediul care te trage în jos, când renunți să le oferi timp, vei afla din greșeală că petreci mai mult timp în alte medii și în alte locuri. Acestea sunt sănătoase pentru tine, care ți-aduc mai multă bucurie. De ce? Pentru că tocmai ai eliminat locurile, oamenii, lucrurile și timpul care te-au ținut departe de identitatea ta. Crede-mă, prea multe opțiuni nu-ți vor face bine, te vor obosi. Deci scapă de exces, de timpul pierdut. Scade opțiunile prin procesul de eliminare. Să aflăm cine suntem este greu. Este greu. Dă-ți o pauză și elimină cine nu ești. Prima dată. Și vei fi unde trebuie să fii. Suntem arhitecții propriei noastre vieți. Studiem suma obiceiurilor, practicilor, rutinelor pe care le avem, care ne conduc și ne alimentează succesul, fericirea, suferința, zâmbetul nostru, lacrimile noastre. Zi de zi devenim mai buni și ne apropiem de identitatea noastră. Ține minte, ca să afli ce înseamnă succesul pentru tine, trebuie să afli cine ești. Tu ești autorul cărții vieții tale.